Consiliului Județean, onorat prezidiu, dragi noștri profesori și dragi colegi, stimați absolvenți, dragi studenți. Sărbătorirea a 50 de ani de învățământ economic superior la Craiova este un moment de mare încărcătură emoțională, cei 50 de ani petrecuți fiind o dovadă de lucru bine făcut, de trăinicie, de exemplu de evoluție și devenire a unei instituții prestigioase care a căutat mereu înălțimile. Evoluția Facultății de Economie și Administrare a Afacerilor, atunci în 1966 Facultatea de Științe Economice, este spectaculoasă, atât în ceea ce privește programele de studiu și celelalte activități legate de învățământ, cât și numărul truditorilor pe altarul activității didactice și cercetării științifice. Dacă în 1966 Facultatea de Științe Economice își începea menirea cu 166 de studenți pe 3 specializări și câteva cadre didactice, astăzi Facultatea de Economie și Administrare a Afacerilor are peste 3300 de studenți repartizați pe 10 programe de licență, 11 programe de studiu de master și 5 domenii de doctorat și 112 cadre didactice. În cei 50 de ani, facultatea noastră se mândrește cu peste 35.000 de economiști, din care 9.500 cu studii de master, ceea ce activează în cele mai variate domenii ale profilului de economist. La moment aniversar, gândul nostru se îndreaptă mai întâi spre făuritorii școlii de economie de la Craiova, cei care cu entuziasm și multă pasiune au pus bazele învățământului superior economic aici, în capitala Olteniei, cei care au avut deschiderea pentru formarea de noi cadre didactice, de realizarea infrastructurii didactice și de cercetare. O spun cu mare bucurie că astăzi ne aflăm în aceea sală peste 150 de cadre didactice, seniori și cadre didactice titulare, pentru a ne împărtăși experiența, gândurile și a trasa punctele de evoluție în următoarea jumătate de secol de învățământ la Craiova. În al doilea rând, afirm că munca noastră este încununată de realizări prin intermediul partenerilor noștri cei mai dragi, studenții noștri. Transformările petrecute în ultimii 25 de ani în toate domeniile activității economice și sociale din România ne-au determinat pe noi, profesorii lor, să găsim noi mijloace de ajungere la mintea și sufletul lor pentru a le transfera cunoștințe și a le facilita dobândirea de competențe care să-i facă apți pentru cerințele pieței muncii de la noi și din afara țării. Am invitat la acest eveniment pe cei mai buni dintre studenții noștri, cei care au promovat pe prima poziție anii 1 și 2, și deși avem 10 programe mai târziu, își vor auzi numele 21 de studenți. Da? În al treilea rând, gândul nostru se îndreaptă spre cei aproximativ 35.000 de absolvenți care ne-au dat încrederea că munca noastră este folositoare și care au creat o imagine favorabilă facultății absolvite în societatea românească și în afara granițelor țării. Am invitat la acest eveniment numai pe câțiva dintre absolvenți, unii făuritori de societăți comerciale și de noi locuri de muncă, pentru alți absolvenți ai noștri, sau care activează în alte instituții de învățământ din țară și străinătate, sau în instituții bancare, financiare, în agenții regionale sau naționale, cu responsabilități în colectivități locale sau centrale. Pe toți îi simțim aproape atunci când vine vorba de organizarea de internship-uri pentru studenți, de încurajarea și susținerea studenților noștri în activități creative, în școli de vară sau organizarea de întâlniri cu reprezentanții mediului de afaceri. Nu în ultimul rând vreau să îmi exprim aprecierea pentru personalul nedidactic și administrativ, care, cu o activitate foarte bună, reușește să ne ajute în gestionarea problemelor facultății, în furnizarea de date pentru analiză, în asigurarea condițiilor pentru desfășurarea unui învățământ de calitate. Voi continua enumerarea celor
creșterea prestigiului facultății noastre cu facultățile partenere surori, colaborarea concretizându-se prin intermediul la fel în curiculă comună peste 85% și compatibilă cu programele altor facultăți din Uniunea Europeană, ceea ce favorizează mobilitatea studenților în aplicarea de proiecte comune ce au favorizat schimbul de experiență între noi și parteneri din UE, cu participarea comună la dezbaterea de teze de doctorat, la olimpiade ale studenților, la conferințe internaționale și naționale, la simpozioane și workshop-uri pe probleme tematice. Avem plăcerea să avem reprezentate la nivelul cel mai înalt Academia de Studii Economice București, Facultatea de Economie și Administrarea Afacerilor, Universitatea de Vest din Timișoara, Facultatea de Științe Economice și Gestiunea Afacerilor, Universitatea Pavel Victoriei din Cluj-Napoca, Facultatea de Științe Economice și Administrarea Afacerilor, Universitatea Transilvania Brașov, Facultatea de Științe Economice, Juridice și Administrative, Universitatea Petru Maior din Târgu Mureș, Universitatea Româno-Americană și alte facultăți. Sigur, bilanțul jubiliar favorabil nu ar fi fost posibil fără sprijinul conducerii Universității din Craiova și îi mulțumim personal domnului rector, dar și celorlalți membri ai Consiliului de Administrație și conducerii Senatului UCB. Evident și tuturor conducătorilor care au fost până în prezent. Beneficiem de o strategie clară, cu repere bine identificate, de o atmosferă bună de lucru, de ajutor moral, material, financiar, pentru crearea unor condiții decente de desfășurare a activității didactice și de cercetare. Închei prin a vă ura tuturor sănătate și realizări deosebite în continuare, iar Facultății de Economie și Administrarea Afacerilor la mulți ani, să încheiem a doua jumătate de secol pe care am început-o din acest an și la mai mulți ani. Viva, crescat, floreat! Vă mulțumesc, domnule decan, stimați invitați, dragi colegi și studenți. Eu aș vrea să încep prin a vă felicita cu ocazia jubileului facultății dumneavoastră, pentru că după 50 de ani de activitate, aceasta constituie un adevărat testament de excelență și performanță. Facultatea de Economie și Administrarea Afacerilor, alături de primele instituții academice, au stat la temelia consolidării societății cunoașterii în România. Având în frunte oameni remarcabili, Facultatea de Economie și Administrarea Afacerilor și-a asumat responsabilitatea de a educa tinerii în domeniul economiei, iar eu personal consider că această misiune a fost și este îndeplinită cu succes. De-a lungul anilor, de la înființare și până acum, facultatea dumneavoastră s-a dovedit a fi un competitor remarcabil în evoluția învățământului superior românesc, dar și al cercetării științifice. FEA a reușit să obțină recunoaștere internațională, să producă rezultate științifice valoroase, să-și consolideze cooperarea cu instituții similare din țară și străinătate. De asemenea, a participat activ în cadrul apelurilor lansate de organisme științifice, a reușit să se evidențieze în competițiile europene pentru educație, în programele cadru pentru cercetare și inovare. Această performanță este notabilă și evidentă pentru comunitatea științifică, dar în același timp este remarcat și faptul că alături de celelalte facultăți de profil din țară, sunteți un adevărat promotor al vectorului de integrare europeană. Onorată asistență, trăim într-o eră plină de provocări și dinamism, în care lumea academică este chemată să se poziționeze în avangarda eșalonului menit să ducă România în elita europeană a învățământului și cercetării. În acest context, vă transmit toată aprecierea mea pentru eforturile deosebite pe care colectivul dumneavoastră, pe cadre didactice și studenții, le-au depus pentru realizarea obiectivelor propuse. Doar prin cunoaștere, doamnelor și domnilor, și prin promovarea adevărului științific, o instituție poate avea succes în ziua de astăzi. Sărbătorirea jumătate de veac, de strădani, în peisajul învățământului superior economic național și internațional, îmi oferă plăcutul prilej de a vă transmite dumneavoastră, cadre didactice, cercetători și studenți, mesajul meu sincer și prietenesc. Folosesc acest prilej în care faceți un fructuos bilanț academic
pentru a vă felicita, fiind convins că vor urma mulți ani de reușite care se bazează pe aturile competitive ale acestei facultăți. În dorința de așezare a procesului didactic pe noi principii, care să asigure compatibilitatea între învățământul superior românesc și cel european, dar și de relansarea activității de cercetare științifică, contăm pe un dialog permanent și pe o colaborare rodnică între conducerea Universității și Facultatea de Economie și Administrare a Afacerilor. La împlinirea 50 de ani, pe tărâmul cele mai nobile profesiuni, aceea de a educa tânăra generație, vă doresc multe decenii pline de reușite în procesul de educație și cercetare, o poziționare adecvată în raport cu valențele culturii, calității și leadership-ului academic modern. Înainte de a vă transmite un călduros la mulți ani, aș vrea să-mi permiteți, sunt puțin emoționat, să le mulțumesc celor care stau în primele rânduri pentru tot ce au făcut. Domnilor rectori, onorat prezidiu, stimați profesori, dragi studenți, vă mulțumesc pentru invitația pe care mi-ați adresat-o de a participa la jubileul Facultății de Economie și Administrare a Afacerilor, o invitație care mă onorează în calitate de președinte al Consiliului Județean și care, în același timp, mă emoționează profund ca absolvent al acestei prestigioase instituții. Astăzi trăim un moment de sărbătoare, o sărbătoare a întregului învățământ superior craiovean, care reunește generații întregi ale căror destine se leagă de numele acestei facultăți. Cadre didactice, actuali și foști studenți. În urmă cu 50 de ani, Facultatea de Științe Economice era unul din cei 7 piloni fundamentali pe care se întemeia nou înființata Universitate din Craiova. Începea atunci o frumoasă tradiție așezată sub semnul excelenței în educație, tradiție care își găsește astăzi continuarea datorită unui management eficient și unui corp didactic de excepție. Aceste 5 decenii au însemnat și un parcurs evolutiv la capătul căruia Facultatea de Economie și Administrare a Afacerilor se afirmă drept o instituție cu un autentic profil european, cu o viziune atentă armonizată cu relațiile economice și sociale, o instituție profund modernă și performantă. Este și motivul pentru care Consiliul Județean Dolj este onorat să vă fie aproape ori de câte ori se conturează posibilitatea unor colaborări în beneficiul educației, asigurându-vă că vom rămâne aceiași parteneri de încredere ai sistemului de învățământ și în proiectele viitoare. La acest aniversar vă rog să permiteți sincerele mele felicitări, calde gânduri de apreciere pentru activitatea depusă în slujba științelor economice, alături de cordiale urări de sănătate, putere de muncă și mult succes în realizarea tuturor demersurilor pe care le veți întreprinde. La mulți ani și nu în ultimul rând, uitându-mă emoționat în sală și văzând foarte multe echipuri dragi mie, să vă mulțumesc din tot sufletul pentru modul în care mi-ați luminat calea în viață fiecare dintre domniilor voastre. Mulțumesc foarte mult! Domnule președinte, și noi vrem să vă mânăm o diplomă de merit. Se acordă domnului economist Ion Piloteasa, președintele Consiliului Județean Dolj, pentru contribuția deosebită adusă la promovarea imaginii și valorilor Facultății de Economie și Administrare a Afacerilor. Vă mulțumim! Vă mulțumesc foarte mult! Suntem tot timpul împreună cu dumneavoastră, nu așa cum avem să spunem alături. Alături poate să fie și paralel. Niciodată să nu ne sprijine. Din partea Academiei de Economie și Administrare sprijine. Domnule rector, domnule președinte al Consiliului Județean, domnule decan, stimați membri ai comunității universitare,
dragi invitați, sunt onorat să adresez în numele Comunității Universitare Academiei de Studii Economice din București și al meu personal felicitările noastre cordiale tuturor cadrelor didactice, studenților, personalului tehnic-administrativ și absolvenților Facultății de Economie și Administrare Afacerilor de la Universitatea din Craiova, cu ocazia sărbătoririi unui semicentenar de prezență notabilă în rândul instituțiilor de învățământ superior economic din România. La împlinirea celor 50 de ani, vă urăm sincer, colegial și prietenesc, la mulți ani, prosperi și glorioși. Să știți că noi, acum 3 ani, am făcut 100 de ani, vă dorim să îi atingeți și asta. Înființarea la Craiova, în 1966, a Facultății de Științe Economice, este un moment important pentru consolidarea învățământului superior economic, atât pe plan național, cât și internațional. Permiteți-mi așadar să exprim admirația noastră cu privire la activitatea pe care membrii comunității universitare ai Facultății de Economie și Administrare Afacerilor din cadrul Universității din Craiova a depus-o în decursul acestor 50 de ani și să vă felicităm pentru prestigioasa noastră contribuție la modernizarea științelor economice și de administrarea afacerilor, dar și la adaptarea acestora la ritmul atât de dinamic al învățământului superior românesc în contextul evoluției și transformărilor economico-sociale ale acestei perioade, indiferent că provenim din vest, din centru, din sud sau din est. Și când spun acest lucru, mă refer la ceea ce s-a întâmplat recent cu criteriile NATO. Dacă nu suntem uniți, noi în interior, să știți că nu vom reuși. Din păcate, la acest moment vă pot spune că nu suntem uniți în interiorul Brezdei și nu este bine. Nu este un lucru cu care să ne lăudăm. O spun din păcate. Sunt ani în care ați reușit cu succese notabile să performați în acest domeniu și să contribuiți la formarea profesională a celor peste 35.000 de economiști care au absolvit facultatea dumneavoastră în cei 50 de ani de existență și care sunt specialiști de nădejde pentru economia Olteniei și României. Distinsul și valoros suport didactic al facultății noastre constituie garanția faptului că prin cele 11 specializări de licență, 18 de masterat și 5 domenii de doctorat, pe care le are facultatea noastră, vor asigura și pe viitor generații de absolvenți economici bine pregătiți, atât de necesari pe piața muncii din România. Vă doriți să mențineți aceleași standarde înalte ale exigenței profesionale și entuziasm în procesul de formare, instruire și educare a tinerii generații, să perseverați în obținerea unor rezultate deosebite, care să încununeze eforturile depuse de întreaga noastră comunitate universitară în domeniile educație, cercetare și cultură. Vreau facultății noastre să se mențină pe poziții cât mai fruntașe în circuitul activităților educaționale și științifice, spre binele generațiilor viitorului, să perseverați în a fi lideri în tocul facultăților care au ca obiective principale formarea, instruirea și educarea tinerilor economiști și să vă mândriți cu multe alte decenii de reușite și succese remarcabile. În numele Comunității Universitare a Academiei de Studii Economice din București, vă urăm la mulți ani, succese și satisfacții profesionale remarcabile, ani mulți plini de prosperitate și să vă bucurați de cât mai multe viitoare generații de absolvenți cu care să vă mândriți. La mulți ani Facultății de Economie și Administrare Afacerilor din Craiova, viva Crescat Florian! Domnilor rectori, domnule președinte al Consiliului Județean, domnule decan, doamnelor și domnilor, aniversarea care marchează împlinirea 50 de ani de învățământ superior economic la Craiova ne oferă plăcutul prilej de a transmite conducerii Facultății de Economie și Administrare Afacerilor din cadrul Universității din Craiova, cadrelor didactice, studenților și personalului administrativ aparținând acestei prestigioase instituții, cele mai sincere felicitări și călduroase urări de prestigioase performanțe academice din partea Facultății de Economie și de Administrare Afacerilor din cadrul Universității Timișoara. Orice aniversare este un prilej de bucurie și de bilanț. Satisfacția însă este cu totul deosebită atunci când scurgerea anilor aduce confirmarea datoriei împlinite, a sentimentului de mândrie pentru rezultatele obținute pe terenul educației în învățământul economic vreme de peste 50 de ani. Suntem alături de dumneavoastră și vă împărtășim bucuria și îndreptățita mândrie pentru activitatea dedicată tinerei generații,
în îndrumarea și formarea pe un drum minunat al cunoașterii și al competenței, atât în sistemul european, cât și chiar, am putea spune, cel mondial. Oltenia și deoseb Craiova constituie și va constitui un tipar cultural, un simbol al sacrificiului pentru demnitatea umană, un reper spiritual pentru astăzi, dar și pentru generațiile viitoare. La acest moment aniversar vă adresăm felicitările noastre și urarea de la mulți ani, realizări deosebite cadrelor didactice, studenților dumneavoastră și tuturor celor care participă la afirmarea Facultății de Economie și de Administrare a Afacerilor din cadrul Universității de Craiova ca o instituție etalon în învățământul superior din România. Permiteți-mi, domnule decan, să vă transmit în numele întregului corp academic al Consiliului Facultății de Economie și de Administrare a Afacerilor din Timișoara, al meu personal, al domnului rector al Universității de Vest din Timișoara, al profesor universitar Marilen Gabriel Criftea, sincerele noastre urări de sănătate, prosperitate și succes în activitatea pe care o desfășurați. Viva Crescat Florea! Mulțumim, domnule decan. Mesajul într-un format și diploma. Foarte, felicitări. Mulțumim. Și noi trebuie să vă recomandăm acel diploma de excelență. Sunt însă pregătită, după atâtea cuvinte frumoase, să vă spun doar atât. Din partea Facultății de Științe Economice din Sibiu, felicitări pentru tot ceea ce ați realizat până acum și să vă dorim ca următorii 50 de ani să fie cel puțin la fel de plin de împliniri ca și cei care au trecut. Felicitări și la mulți ani și din partea Facultății de Științe Economice un semn de prietenie și o invitație să veniți cât se poate de curând la Sibiu. La momentul festiv prilejuit de sărbătorirea 50 de ani de studii academice în domeniul economic la Craiova, noi, cadrele didactice ale Facultății de Științe Economice și Administrarea Afacerilor Universitatea Transilvania din Brașov, transmitem salutul prietenesc al comunității academice brașovene. Cei 50 de ani de activitate intensă au reprezentat pentru Facultatea de Economie și Administrarea Afacerilor din cadrul Universității din Craiova perioada unei remarcabile afirmări, atât la nivel național cât și european, a unei permanente ancorări la schimbările intervenite an de an în mediul economic și social. Cu o ofertă de studiu generoasă, atât la nivel de licență, cât și la nivel de masterat și doctorat, Facultatea de Economie și Administrarea Afacerilor din Craiova a cunoscut o continuă dezvoltare, ajungând în anul universitar 2016-2017 să prezinte una din cele mai apreciate facultăți de profil din România. Împlinirea 50 de ani de existență a studiilor economice la Craiova ne oferă prilej de bucurie și dorința de a adresa cadrelor didactice și conducerii Facultății de Economie și Administrarea Afacerilor din Craiova, sincere și călduroase felicitări pentru rezultatele deosebite înregistrate și pentru statornica grijă față de generațiile de studenți economiști pe care le-a format. La mulți ani, multe realizări în continuare, spre împlinirea nobilei misiuni de educație universitară și creșterea prestigiului deja recunoscut. Viva Crescat Florea! Mulțumim, domnul decan, pentru cuvinte. Pro-decan, pentru... Am văzut așa. Da? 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 Mulțumim. Și noi vă mandăm o diplomă. Mulțumim. Este o onoare pentru mine să fiu astăzi aici. E și doar ca mesager al doamnei decan Stocariu. Așadar, voi citi mesajul Facultății de Științe Economice din cadrul Universității Ovidius. Ne face deosebită plăcere ca astăzi, la aniversarea 50 de ani de învățământ economic superior la Craiova,
în numele Consiliului Facultății de Științe Economice din cadrul Universității Ovidiu din Constanța, să vă felicităm pentru bogata dumneavoastră activitate și să vă transmitem cele mai sincere urări de succes în dezvoltare în continuarea învățământului universitar economic. Facultatea dumneavoastră s-a remarcat de-a lungul anilor în mediul universitar din România și din străinătate ca o instituție dinamică cu multiple și intense preocupări în domeniul învățământului superior și al cercetării. Sunteți o facultate care a reușit să se impună în rândul facultăților cu profil economic prin conduită, ținută academică și capacitate organizatorică deosebită. Cu cei peste 3.000 de studenți care urmează cele peste 25 de programe de licență și de master pe care Facultatea de Economie și Administrare a Afacerilor le oferă, și mai ales cu programele de studii doctorale disponibile pe cele 6 domenii, constituiți un reper pentru învățământul superior economic din România și nu numai. Tot ceea ce ați realizat în acești 50 de ani aniversați astăzi vă recomandă, dar vă și obligă în același timp, ca și pe viitor, să desfășurați o activitate cel puțin la fel de susținută, în interesul învățământului superior din Craiova, dar mai ales în interesul învățământului superior economic din România. Cu speranța că vom merge alături pe drumul dezvoltării învățământului superior economic și a cercetării în domeniu, vă dorim mulți ani de activitate, curunați de rezultatele și realizările deosebite ale absolvenților dumneavoastră. Vivat, crescat, floreați! În numele Universității Româno-Americane, să vă transmit cele mai alese gânduri de apreciere pentru realizările obținute de dumneavoastră în cei 50 de ani de activitate. Apreciem în mod deosebit faptul că ați reușit să realizați întotdeauna ceea ce v-ați propus, deoarece, credem noi, atât cei care au contribuit la întemeierea unei școli de prestigiu, cât și cei care le-au urmat, ori toți cei care asigură în prezent cu succes leadership-ul facultății, au continuat să îmbogățească visul creatorilor acestei școli și au acționat cu pricepere și răbdare pentru împlinirea misiunii asumate. Multiplele realizări demonstrează că mințile luminate ale acestei școli au știut, de fiecare dată, să găsească și să ofere atât cele mai bune soluții pentru a răspunde provocărilor cu care instituția dumneavoastră s-a confruntat, cât și căldura și speranța care le-au fost transferate tinerilor minunați care au ales să facă parte din comunitatea dumneavoastră academică. La ceas aniversar, într-o nouă etapă a evoluției dumneavoastră, aceea a maturității depline, vă dorim să reușiți în tot ceea ce v-ați propus și să faceți în așa fel încât toți cei care au ales sau vor alege să se identifice, într-un fel sau altul, cu facultatea dumneavoastră, să se simtă onorați de alegerea făcută. La mulți ani, Facultății de Economie și Administrare a Afacerilor din Craiova. Domnilor rectori, domnule decan, stimate doamne și domnilor profesori, sunt foarte onorată să aduc de la partea Senatului Universității Agora, din Oradea, calde felicitări Facultății de Economie și Administrare a Afacerilor din Craiova. Această instituție, la momentul 2000, momentul în care ne-am hotărât să înființăm Universitatea Agora cu Facultatea sa de Științe Economice, a constituit pentru noi modelul pe care îl aveam de învățământ economic. În această sală, în 1980, am fost emoționată pentru că începeam facultatea. În mare parte cu aceiași profesori în sală. În 1984, în mare parte cu aceiași profesori în sală, am fost emoționată pentru că am fost la ultimul curs. Mă simt foarte emoționată și acum, văzând în sală mulți dintre profesorii mei. Unii dintre colegii mei sunt profesori astăzi la Facultatea de Economie
Din punctul meu de vedere, cred că Universitatea Craiova a diseminat informație economică de calitate și calitate în general în ceea ce privește învățământul academic în toată țara. Iar noi suntem o dovadă. Vă mulțumesc! Stimați participanți la acest deosebit de important eveniment în viața comunității universitare din Oltenia și nu numai, permiteți-mi să vă adresez mesajul Asociației Facultăților de Economie din România, în numele președintelui acestei asociații, domnul profesor universitar dr. Nicolae Isturie. Jubileul de 50 de ani de existență a învățământului superior economic la Craiova ne oferă plăcutul prilej de a vă adresa cu mult drag sincere felicitări însoțite de respectuoasa noastră stimă și întreaga considerație colegială. Competența corpului profesoral și calitatea absolvenților stau la baza integrării fructuoase a facultății dumneavoastră în marea familie universitară națională și internațională, prin rezultatele remarcabile obținute în procesul de învățământ și cercetare, în elaborarea și publicarea unor materiale didactice și de cercetare adevărate puncte de referință în științele economice fundamentale și aplicative din spațiul universitar românesc și nu numai. Suntem mândri să evocăm cu acest prilej contribuția pe care personalități de seamă din facultatea dumneavoastră au avut-o la edificarea și la dezvoltarea și consolidarea cele mai reprezentative asociații universitare din țara noastră, AFER, având ca scop aplicarea în spațiul românesc a reformei universitare în spirit european, prin identificarea și promovarea celor mai bune practici consacrate în materie de educație, cercetare științifică și management universitar, pentru a contribui la integrarea României în spațiul european comun al învățământului superior și cercetării științifice. Apreciem în mod deosebit implicarea fără rezerve a personalului didactic din facultatea dumneavoastră în desfășurarea cu succes a activităților inițiate de asociația noastră, prin care subliniem definirea competențelor formate prin studii economice și așezarea curriculei universitare de filiera licență, masterat, doctorat, cât și prin stimularea performanțelor de vârf în pregătirea științifică a studenților, antrenându-i în larga competiție națională pe domenii de specializare. E vorba aici de Olimpiada Națională a Economiștilor în Formare. Acum, când pășiți în cel de-al 6-lea deceniu de fructuoasă existență în misiunea nobilă de educare a generației de economiști în spiritul competenței și competiției pentru o economie de piață prosperă, vă transmitem urările noastre de multe și fructuoase decenii de învățământ superior economic spre binele întregului sistem de educație universitară din România. Cu dragoste și respect, suntem fericiți că avem prilejul de a vă adresa și noi, draga Iva Cresca Florea. Președintele Facultăților de Economie din România, domnul rector, domnul profesor universitar, dr. Nicolae Isturie. Domnilor rector, stimate domnule decan, onorată asistență, îmi vine deosebită plăcere și onoare de a transmite de partea decanului Facultății de Contabilitate Academiei de Studii Economice a Moldovei a întreg corpului profesoral și a studenților și a mea personal felicitări cu 50 de ani a existenței dumneavoastră. Și dacă îmi permiteți, voi da citire mesajului doamnei decan. Domnule decan, suntem onorați și bucuroși să transmitem cadrelor didactice și studenților Facultății de Economie și Administrare a Afacerilor a Universității din Craiova un cordial salut cu prilejul celei de-a 50 aniversare a facultății. În acest context, vă dorim continuarea promovării spiritului de
rigoare intelectuală, sobrietate profesională și îndrăzneală creatoare, exprimându-ne totodată înaltă considerație pentru activitatea pe care se desfășurată de-a lungul timpului, de afirmare și consacrare, ca un alt for de învățământ care a dat țării specialiști de prestigiu. Ne exprimăm de asemenea speranța că vom continua bună relație de cooperare în spiritul unei Europe academice unite. Cu deosebită considerație, doamna decan Lilia Grigore. Onorată asistență, Societatea Științifică de Management din România este onorată să vă adreseze sincere felicitări cu prilejul sărbătoririi a 50 de ani de la înființarea Facultății de Economie și Administrarea Afacerilor din cadrul Universității din Craiova. Prin promovarea și accentuarea importanței comportamentului social responsabil și onest, prin evaluarea permanentă și în mod critic a cunoașterii și a modelelor dezvoltate de mediul economic și de societatea civilă, facultatea dumneavoastră a dovedit că reprezintă o instituție importantă de economie bazată pe economia bazată pe cunoaștere, jucând un rol deosebit în restaurarea încrederii în afaceri și în eficiența economiei de piață, precum și în cea a absolvenților în organizațiile care îi angajează. Remarcă, în cei 50 de ani de existență ai facultății, manifestarea fără echivoc a responsabilității în raport cu obiectivele asumate, cât și determinarea în abordarea calitativă și consecventă a valorilor și aspirațiilor învățământului superior economic în România, oferind studenților economiști cunoștințe actualizate și abilități practice necesare la locuri de muncă, un cadru pentru dezvoltarea continuă a acestora, de natură a stimula gândirea critică și creativă, capabilitatea de a găsi, de a accesa, de a evalua și a utiliza informații în scopul rezolvării problemelor complexe cu care se confruntă întreprinzătorii într-un mediu de afaceri concurențial. Acum, împărțit în cel de-al 6-lea deceniu de existență, în misiunea nobilă de educare a generației economiști, în spiritul competenței și competiției pentru o economie de piață prosperă, vă transmitem urările de multe și fructoase decenii de învățământ universitar economic craiovea spre binele întregului învățământ superior din România. Suntem fericiți că avem prilejul de a vă adresa cu dragoste și cu mult respect urarea de la mulți ani. Vreau să vă spun că am primit mesaje și de la celelalte 11 facultăți ale Universității din Craiova. O să le punem la loc de cinste. Am căzut de acord că ne-am muncit foarte mult să citim toate aceste mesaje. Vă mulțumim și vă dorim și noi aceleași gânduri bune și succes în viitor. O să trecem un pic acum la niște lucruri mai emoționale, pentru că nu este posibil ca să dăm citire la lista tuturor profesorilor care au slujit facultatea pe parcursul celor 50 de ani, dar nu prea mult timp. Aș vrea să
Este vorba de profesorul Constantin Botea, între 1966-1969, cel care a deschis, practic, a inaugurat și a organizat învățământul la Craiova. Conferențiat dr. Victor Lăncescu, 1969-1972, profesor dr. Puiu Georgescu, 1972-1976, profesor Constantin Bărbăcioru, 1976-1984, profesor Victoria Bărbăcioru, 1984-1989, profesor Elena Marin, 1989-1990, profesor Nicolae Vasilescu, 1990-1991, profesor Dumitru Constantinescu, 1991-2004, profesor Constantin Tumbăr, 2004-2007, profesor Lucian Cușe, 2008-2012, profesor Marian Siminică, 2012-2016. Și pentru că la moment aniversar se cuvine să acordăm și niște distinții deosebite. Senatul Universității noastre, chiar în ședința de astăzi, demersurile făcute, bineînțeles, mai de mult, a aprobat ca 3 dintre colegii noștri, dintre profesorii noștri, să primească astăzi diploma de profesor emerit. O să rog pe domnul rector al Universității din Craiova să înmâneze lui diploma domnului profesor Constantin Chioșca. Așa cum spunea și domnul decan, astăzi, în unanimitate, Senatul Universității din Craiova a hotărât acordarea diplomei de merit celor 3 colegi ai noștri de la Facultatea de Economie și Administrare a Afacerilor pentru contribuții valoroase aduse la dezvoltarea învățământului universitar românesc și a cercetării științifice de excelență. Domnului profesor Chioșca Constantin. Domnule rector al Universității din Craiova, domnule decan, stimați invitați, iubiți colegi, dragi studenți. În cuvântul meu doresc să adresez un mic omagiu Facultății de Economie și Administrare a Afacerilor din Craiova, pe care l-am intitulat simbolic Să scurtăm viitorul privind cu luciditate trecutul și asumându-ne prezentul cu demnitate și deplină responsabilitate. În modestul meu omagiu, voi avea ca punct de pornire inspirată și înțeleaptă invitație pe care domnul decan al facultății, domnul profesor Nicolae Sițigea, strălucit absolvent al facultății noastre, promoția 1978, ne-a adresat-o pentru a ne întâlni la marea sărbătoare a facultății noastre, sărbătoare la care, în aceste zile de toamnă bogată, participăm cu îndreptățită emoție, dominată de amintiri, amintiri și iar amintiri, dar și de speranțe, oferindu-ne un înălțător prilej de evocare a evenimentelor din trecut, a faptelor la care am participat, a împlinirilor comune de care ne-am
bucurat cu toții, dar și a neîmplinirilor personale și nu numai, care ne-au obligat și ne obligă la o responsabilă reflexie ca punct de pornire spre noi obiective mai îndrăznețe și mai înălțătoare spre noi împliniri în domeniul cunoașterii educaționale. Fac această afirmație pentru că facultatea pe care o sărbătorim este locul pe care împreună cu pricepere și devotamentul nostru le-am clădit material și spiritual, locul în care s-au creat cariere și s-au modelat caractere ale zecilor de generații de absolvenți, zeci de mii de studenți, masteranți, doctoranți, sădind în mintea și sufletul acestora cu migală și dragoste părintească, cunoașterea de cea mai veritabilă actualitate, ostoindu-le setea de a ști mai mult și mai temeinic într-o făurirea idealului lor de viață profesională și civică și, fără să mă opresc asupra detaliilor, reușitele diferitele lor forme de exprimare nu au întârziat să se arate în învățământ și cercetare, în mediul de afaceri, în administrația locală și centrală, în viața politică a țării. Nu pot să nu fac legătura firească a ceea ce este și cum se exprimă astăzi Facultatea de Economie și Administrare a Afacerilor din Craiova, ca de altfel, cum este și cum se exprimă astăzi întregul nostru învățământ superior economic și nu numai. Cu memorabilă mărturisire de credință formulată simbolic de către Ion Ghica, cu 173 de ani în urmă, 23 noiembrie 1843, la deschiderea primului curs de economie politică din țara noastră, ținut la Academia Mihăileană din Iași, formulată în termeni școală dragă, în tine mi-e nădejdea. Evident, era vorba de rol pe care școala românească trebuia să-l joace în devenirea noastră ca neam și țară modernă și respectată în rândul lumii civilizate. Și experiența istorică ne dovedește că școala și-a îndeplinit în mod strălucit misiunea asumată, lucru pe care se străduiește să-l facă și în prezent, având ca target viitorul. De aceea, revenind la evenimentul de astăzi, consider că nu există satisfacție profesională mai mare decât aceea de a fi făcut parte, alături și împreună cu dumneavoastră, dintre cei care au fost părtași la faptele bune săvârșite la Craiova în cei 50 de ani de existență instituțională, practic, spun eu, după ce, asemenea pasării Phoenix, a renăscut din proprie cenușă, în care focul vremurilor trece, o mistuise numai 19 ani în urmă, când la Craiova se înființa, prin decret legal, Universitatea din Craiova, iar facultatea noastră era una dintre cele 4 facultăți care urmeau să fie utilizate. Sigur că timpul a trecut, 19 ani mai târziu, s-a înființat facultatea pe care astăzi o sărbătorim. În ceea ce mă privește, din viața mea activă, aproape 77% din cei 46 de ani a fost și este în continuare dedicată învățământului superior economic în țara noastră. 31 de ani în cadrul Facultății de Economie și Administrare a Afacerilor din
Craiova și 15 ani în organisme și organizații naționale, dar totdeauna, și subliniez, totdeauna cu mintea și sufletul la origine, adică la școala craioveană care m-a consacrat și căruia îi sunt pe deplin recunoscător. Toată activitatea mea a fost și este în continuare dominată de responsabilitate, profesionalism, autoexigență, totală dedicație școlii, adept statornic al muncii în echipă, încredere fără rezerve în generația tânără, de a cărei creștere profesională m-am ocupat toată viața mea fără întrerupere și cu totală dedicație prestigiul școlii universitare românești în Uniunea Europeană și în lume. Titlul de onoare, diplomat de profesor emerit a Universității din Craiova, pe care Senatul Universității îl acordă astăzi, mă onorează în mod cu totul și cu totul deosebit și în același timp mă obligă să fiu în continuare atât cât trecerea vedendică prin viața volunteană nu permite, cu mintea și cu sufletul să fiu alături și împreună cu Școala Economică din Craiova și de Învățământul Superior Economic din țara noastră. Dedic cu dragoste din tot sufletul acest înalt titlu universitar tuturor colaboratorilor mei, colegi care, cadre didactice, masteranți, doctoranți, studenți de la Craiova și din întreaga țară, care nu au fost alături tot timpul în demersul meu profesional științific, fără ajutorul cărora evenimentul de astăzi nu ar fi fost posibil pentru mine. Adresez întreaga mea gratitudine tuturor celor care nu au trecut cu vederea devotamentul meu față de școala românească și contribuția care am avut, mica mea contribuție, la progresul, la afirmarea acestei școli în țară și nu numai. Vă mulțumesc! Al doilea titlu de profesor emerit acordat astăzi de Senatul Universității din Craiova, domnului profesor universitar dr. Constantinescu Dumitru. Vă rog, domnule profesor. Domnule rector al Universității noastre, domnule rector al ASET București, citadela țării noastre de învățământ superior, absolvent al cărei distinse și prestigioase instituții sunt. Mă mândresc nu numai cu instituția pe care am absolvit-o, licențiat și doctorat, mă mândresc foarte mult cu colegii mei, mai mari și mai mici, un pic mai mic, cum ar fi domnul rector. Și le mulțumesc din suflet pentru sprijinul permanent care mi l-au acordat. Despre facultatea noastră, lăsați-mă să vă spun prima mea poveste. Și dacă o să vă placă, să mai mă invitați. Am mai multe povești. Prima mea poveste la Universitatea din Craiova ține de data 14 iulie 1970. Am optat, și aici
am o altă poveste. În data de 10 iulie, când a fost repartizarea centralizată, să vin la Universitatea din Craiova, Facultatea de Științe Economice. Pe 14, deci după 4 zile, cu repartiția guvernamentală în buzunar, am venit la Craiova. Pentru prima dată. Nu vă zice oraș. Am ajuns la 10:30 și am urcat, așa cum voi spune ceva mai târziu, cele 19 trepte ale universității noastre. Am intrat în holul universității. Imens. Aseuare, spații mari. Dar un așa spațiu imens nu o să găsiți. Mi-au spus-o și străini, distinși profesori, din Franța, din Germania, din Olanda, Anglia, Spania. Ar trebui să spun multe țări. Și în hol, nu mi-amintesc bine, am rugat o persoană să-mi spună unde este catedra de organizare și planificare a unităților industriale. Această catedră funcționa și la Seburești, eram cunoscut ca student acolo și mi s-a spus: urcă dumneata la sala 459, unde are biroul de serviciu distinsul nostru secretar general al Universității din Craiova, Mircică Zăvăreanu. Acolo, pe plăcuță, organizare și planificarea unităților industriale, lector universitar dr. Constantin Negulescu. Cioc-cioc la ușă, m-a poftit, i-am spus cine sunt și că am venit să văd și eu unde o să activez. Domnul profesor Negulescu, un mentor mare al facultății noastre, iar pentru mine extraordinar. Extraordinar. Și m-a dus la domnul rector. Acum, dacă vreți să dăm timpul înapoi, o să spun la tovarășul rector. Să zicem, da? Domnul rector era un distins profesor pe care mai târziu l-am cunoscut, profesorul Opran de la horticultură. Domnul Negulescu m-a prezentat, m-a întâmpinat în antreu și să vă spun, mi-a întins o mână, dar nu așa de caldă și cred că era grăbit și parcă m-a tras. Și spun, cine sunt? Dragă, eu nu pot să-ți dau decât un post de contabilitate a costurilor. Și rector, am învățat bine și la contabilitate, dar eu am făcut organizare și planificare. Asta este. Pe mine m-a surprins, domnul nu și-a învârtit nicio notiță, nimic. Știa ce posturi vacante are. De aici am coborât la Facultatea de Științe Economice. Cioc-cioc, domnul Negulescu înainte, eu după dumneavoastră. Erau 3 magiștri, 3 mari profesori ai facultății noastre. Primul decan, profesorul Constantin Botea,
biroul decanului Sărăcăciuns. Acum să știți că și eu am venit în multă vreme. Noroc cu nevastă mea care mi-a zis, dragă, fă ceva. Și pe scaunul albastru, domnule rector, cum aveam noi vechile scaune albastre, sta profesor Constantin Botea și care fuma numai Kent și avea țigara aruncată către colțul din dreapta al gurii, cu făiar, dumnealui cu făiar. În fața dumnealui, așa cu cotul rejenit și a țintit către profesorul Botea, decanul facultății, profesorul Victor Concescu, alt magistru. În colțul din dreapta, într-o poziție verticală, cum să spun, extraordinară, prodecanul, profesorul Constantin Bărbăcior. A venit rândul și spun de două nevoi de ale mele extraordinare. Nici nu mai mă interesa pe unde ajung. S-au prezentat, domnule prorector, eu sunt băiat sărac, soția mea este învățătoare, am venit aici cu speranța că două nevoi îmi vor fi îndeplinite. Care, dragă? Păi prima. Am venit aici pentru că la București o cazare modestă, 600-800 de lei. Salariul de încadrare al asistentului atunci era 1480 de lei. Brut. Ce să treci la București? Puteți să-mi dați dumneavoastră o cameră în cămin? Nu zicem nimic. Ia spune și pe a doua. Ei, a doua, soția mea este învățătoare, într-un sat, aproape de Curtea de Argeș. Puteți să ne ajutați pentru o suplinire? Domnule, deodată zice, Victore, să-i scrii tu tovarășului Constantinescu cum i s-au rezolvat problemele. Dragii mei, am plecat, nici nu știu, vă spun, o bucurie imensă. Cum s-au rezolvat? Iată că s-au rezolvat problemele. Eu am plecat acasă cu acest gând. Așa a fost. Nici au trecut 2 zile și primesc depeșe. Scrisă, eu cred că au scris-o atunci. Tovarășul Constantin, veți fi încadrat la Catedra de Organizare și Planificare a Unităților Industriale, la disciplinele Economia Industriei cu profesorul Ion Giubelan și Economia Transporturilor, urmează încadrarea. Veți fi cazat într-o cameră la cămin și o vom susține pe tovarășa Constantinescu să obțină suplinire. Aceștia sunt profesorii Facultății de Științe Economice până în 2004, azi Facultatea de Economie și Administrare Afaceri. Păi, dragi colegi tineri și foarte tineri, noi, când începeam să activăm ca asistent, mi se întâmpla în felul următor. În toată țara, nu numai la Brașov. Profesorul era urmat la curs de asistent, el sta pe scaun lângă profesor sau în bancă cu studenții. Eu am stat în bancă cu studenții și foarte rar alături de profesorul meu drag, Constantin Negulescu. Apoi,
încercam să facem discuția cu. Apoi, făceam discuția seminarului, planul de seminar. Continuam cu cercetarea și așa mai departe. Dacă sunteți interesați, vă stau cu plăcere la dispoziție și vă spun, vă incit și vă zic că a doua poveste aparține datei de 27 august 1970, este data când s-a oficializat admiterea mea în Universitatea din Craiova, Facultatea de Științe Economice. Pentru facultatea noastră, vivat, creat, floreat! Al treilea titlu de profesor emerit acordat astăzi de către Senatul Universității din Craiova este pentru domnul profesor Bușe Lucian. Felicitări! Întotdeauna mi-a fost greu să vorbesc ca o mitiță prostă. De ce n-ai spus? Că Noi ne-am dat seama. Drăguțule. Stimate domnule rector, stimate domnule Luca, copleșit de emoții pentru această zi de mare sărbătoare pentru facultatea noastră, mulțumesc pentru prilejul de a mă revedea cu toți din această sală. Mulțumesc Senatului Universității pentru această recunoștință a celor aproape 47 de ani numai la această instituție, deci sunt decan de vârstă față de colegii mei, deci 47 de ani mitiți am făcut în această vară. Deci, primii mei pași în această instituție au fost pe data de 17 ianuarie 1970. Perioadă plină de realizări și în același timp vreau să aduc mulțumiri celor care, într-un fel sau altul, au contribuit la aceste realizări. Eu, în primul rând, mulțumesc Academiei de Studii Economice, Facultății de Finanțe, a cărui absolvent am fost, și răpusatului meu conducător de doctorat, profesorul Alexandru Gregor. Această instituție și acești oameni deosebiți m-au format într-un viață. Mulțumesc profesorului Radu, care mi-a fost primul șef și care m-a îndrumat în tainele acestei prestigioase meserii. Discipolul meu cadastru pentru prima dată. Mulțumesc profesorului Constantinescu, cu care am fost colaborator direct circa 12 ani și care în toată această perioadă și după mi-a dovedit că este un adevărat prieten. Mulțumesc colectivului de analiză, care cred eu că este recunoscut atât pe plan local cât și pe plan național și cu mândrie afirm că 3 dintre membrii acestui colectiv sunt membrii fondatori ai Societății Naționale de Analiză, care anual se întâlnesc în diverse centre universitare și care în acest an a avut cea de-a 42-a întâlnire la Craiova. Evident că mulțumesc tuturor colegilor
Fără ei nu puteam să realizez nimic. Atât cei care i-am găsit în cadrul universității, cei care i-am format împreună cu colegii mei mai vechi în această instituție și care, trecând de revistă actualmente, am constatat că întregul corp profesoral al facultății este creația sa. Unii ai universității, pentru că facultatea nu avea, de exemplu, matematică sau limbi străine, restul cadrelor de specialitate sunt numai creația facultății. În plus, am contribuit și noi la întărirea unor instituții din țară și special, aș aminti aici, Pitești. Aș putea să fac multe asemenea afirmații. Nu să știți că eu nu am fost adeptul de a vorbi mult. Aș vrea să închei cu o urare care am auzit-o recent și mi-a intrat la suflet: decât sărac și bolnav, mai bine bogat și sănătos. La mulți ani! Enrique Serra Colorado.